Hei, salutare! Astăzi avem un McLaren Senna într-un minut. O mașină din seria Ultimate, care a venit după P1 și a fost produs în doar 500 de unități, drept tribut pentru legendarul pilot de Formula 1. Cu un design controversat, partea din față cu multe elemente active, prize enorme pe lateral și pentru că nu e suficient, are și pe acoperiș un roof scoop. Geamurile sunt împărțite în două, exact ca la F1, iar pe ușă are această sticlă în partea de jos care ajută la condusul pe circuit. La interior are scaune tip carbon bucket seat cu ajustare manuală evident și avem consola centrală care se mișcă împreună cu scaunul. Emblema Senna, infotainment și are acest ecran care se ascunde atunci când activăm Race Mode. Pentru a deschide ușile nu avem niciun mâner aici, însă le avem în partea de sus, lângă Start, Stop și Control climatic. Partea din spate nu seamănă cu nicio altă mașină, are acest eleron masiv cu logo-ul Senna și foarte multe prize care ajută la răcirea motorului V8 de 4 litri, același ca pe 720S, însă capabil de 800 de cai putere și se aude cam așa.